Și sunt convins că moartea este un prag către o altă mod de existență în care numai spiritul din noi continuă să trăiască, în timp ce ambalajul dureros de carne și oase este descompus în părțile componente. Sărăcia din România îți ia fericirea, moartea și crima se unesc și te zdrobesc, nimicindu-ți orice vis la paradis. De mic ți-ai dorit să fii ascultat, respectat și apreciat, dar nu s-a întâmplat. Pe parcurs ai învățat să dai din cap, pe stradă cu băieții mai mari ai învățat să faci bani. Pe tine hainele largi te reprezenta și lumea râdea, dar nu ai cedat, capul sus l-ai ridicat și în continuare ai luptat pentru visul de a face rap. Sărăcia din România îți ia fericirea, moartea și crima se unesc și te zdrobesc, nimicindu-ți orice vis la paradis. Sărăcia din România îți ia fericirea, moartea și crima se unesc și te zdrobesc, nimicindu-ți orice vis la paradis. O mare masă de ignoranți sunt retrograzi. Se leagă de tradiții, obiceiuri sau vicii care îi trag către bestie.